La 65 de kilometri distanță de țărmul Mării Negre, ferită de aglomerație, zona Adamclisi, inclusă în programul Area Naturală Protejată Natura 2000, a rămas neatinsă de poluare și de factorii destructivi ai mediului înconjurător. Întâlnim aici o podgorie tânără, a cărei înființare a luat naștere în anul 2006. Întreaga investiție, în vie și cramă, se ridică la aproximativ 9 milioane de euro, din care jumătate sunt bani europeni. Investitorul, Vasile Frâncu, și-a dorit de la început să producă un vin eco, fără chimicale sau pesticide. Poate produce acum până la 1 milion de sticle de vin pe an, dar cum piața eco este abia la început, estimează că pentru acest an va vinde în jur de 300.000 de sticle. La început, regulamentul european s-a referit numai la producția de struguri. S-a negociat foarte mult și partea de procesare. S-a negociat mai mult de 2 ani. După 2 ani de zile nu a fost adoptat proiectul de regulament care s-a propus Comisiei Europene, pentru că se îndepărta destul de mult de la noțiunea de ecologic și respectul calității pentru vis-a-vis de consumator. Dacă pe piața românească vinul eco abia își face simțită prezența și îl găsim doar în magazinele de specialitate, cea mai mare cantitate de vin produs aici ajunge în țări precum Suedia, Franța, Cehia sau Germania. Suntem pe piața Suediei, suntem pe piața Germaniei deja. Pentru a se încadra în programul ecologic și pentru a primi eticheta bio, producătorii mai trebuie să fie atenți și la cantitatea de sulfiți conținută de vin. Aceasta trebuie să fie cu 50% mai mică decât cea a unui vin obișnuit. Strugurii sunt culeși manual, cu atenție și grijă, iar via nu primește tratamente chimice, ci doar organice. Folosim pentru stabilitatea proteică a vinurilor doar bentonită, care este o rocă măcinată. Soiurile de struguri cultivate pe întinderea celor 130 de hectare sunt în ansamblu Cabernet Sauvignon, fetească neagră, Pinot Noir, Chardonnay, Sauvignon Blanc. Iar pentru a promova și mai mult acest concept bio, producătorii de la Adamclisi cultivă un nou soi de vin, Sirahul. În Dobrogea mai ales, un potențial pedoclimatic extraordinar și se exprimă mai bine decât Sirahul din Franța, decât din Australia. Vinul este ținut în butoaie aproape 1 an, după care este bine păstrat în sticle încă cel puțin 2 ani. Cine gustă din aceste vinuri cu greu se mai întoarce la un vin obișnuit, chiar dacă o sticlă depășește 30 de lei. Cele mai întinse podgorii din Europa se găsesc în Italia, Franța și Spania, iar la nivel internațional, piața vinurilor eco este dominată de Statele Unite ale Americii, Chile, Australia și Africa de Sud.